Ministerul Muncii și Protecției Sociale a inițiat o anchetă de serviciu în cazul de abuz înregistrat într-un centru de plasament din nordul țării, unde o fetiță de 7 ani ar fi fost violată de un minor de 12 ani. Cazul este în continuare la monitorizarea Ministerului Muncii și Protecției Sociale, a structurilor teritoriale de asistență socială și a organelor de drept. În primul rând a fost acordată asistență corespunzătoare copiilor, de care aceștia beneficiază și în continuare. Totodată, pe marginea acestui caz, Ministerul Muncii și Protecției Sociale a inițiat o anchetă de serviciu în vederea elucidării tuturor circumstanțelor și stabilirii eventualelor abateri admise de către persoanele implicate. Totodată, organele de drept au fost sesizate și urmează să se pronunțe conform competențelor legale asupra aspectelor ce țin de răspunderea juridică în cazul respectiv. Amintim că incidentul a avut loc acum 2 săptămâni într-un centru de plasament din nordul țării.